CNC Caro Resort este alegerea perfectă pentru turiștii care caută cazare de calitate în județul Bacău. CNC Caro Resort este un loc ideal pentru cei care doresc să combine relaxarea cu explorarea regiunii Bacău. Resortul este situat într-un cadru natural spectaculos, oferind oaspeților acces ușor la atracțiile locale, dar și un refugiu liniștit, unde se pot relaxa după o zi activă. Fiecare cameră este dotată cu facilități moderne, asigurând un confort deosebit, iar personalul prietenos și atent la detalii face ca fiecare vizită să fie una plăcută și memorabilă. Pe lângă cazare de calitate, CNC Caro Resort se remarcă și prin serviciile excelente de wellness și relaxare. Pentru evenimente speciale sau întâlniri de afaceri, resortul oferă săli de conferințe și locații de evenimente personalizate. Hotelul dispune de camere și suite elegante, fiecare dotată cu facilități moderne pentru confortul oaspeților, inclusiv Wi-Fi gratuit, televizoare cu ecran plat și băi private. Fiecare cameră este decorată cu rafinament, oferind un refugiu perfect după o zi activă de explorat zona. Restaurantul resortului îți va încânta simțurile cu preparate din bucătăria locală și internațională, gătite cu ingrediente proaspete și de calitate. Indiferent de preferințele culinare, CNC Caro Resort oferă și facilități excelente pentru relaxare și wellness. Piscinele, spațiile de relaxare și serviciile de spa sunt perfecte pentru a te destinde după o zi de explorat peisajele din jurul Bacăului. De asemenea, pentru cei care vor să-și organizeze evenimente, resortul pune la dispoziție spații versatile pentru întâlniri private. Prin urmare, dacă ești în căutarea unui loc unde confortul modern se îmbină armonios cu natura și unde poți beneficia de servicii de înaltă calitate, CNC Caro Resort este alegerea ideală pentru un sejur de neuitat. Fie că ești în călătorie de afaceri, pentru o vacanță de relaxare sau pentru a organiza un eveniment special, acest resort îți oferă tot ce ai nevoie pentru o experiență completă.